chiar, Băsescu de ziua îndrăgostiților, ce face? Ia damigeana din beci și o scoate la cină? N-ai putut să te abții, nu? N-ai putut, până nu ești tu porc, nu te simți bine. Da, tată, da, e altceva deja. Traian Băsescu s-ar băga să candideze pentru Primăria Generală a Bucureștiului. Da, mă, simți că nu plătești taxe degeaba. Din 4 în 4 ani, măcar să râdem. Uite, astea sunt momentele în care îmi pare rău că nu votez aici, în capitală. Cum ar fi Băse din nou primar, iar peste 4 ani, din nou ministru al transporturilor. Asta, abia asta ar spune totul despre cum România se învârte în cerc, bate pasul pe loc de 30 de ani. Să-l văd pe Băse privind cruciș în lungul unui ciot de autostradă, neprețuit. Să-l văd zbanghiu certându-i pe constructori, aruncând cu casca după ei pe șantiere, apoi stând cu ei la masă ciocnind o cinzeacă, iar într-un final stând cu ei sub masă, așa cum se sfârșește o zi de muncă adevărată pentru un mare om de stat. O bateți pe firea dacă intrați în joc, domnul președinte? O bat și pe firea și pe Rareș la un loc. Politică nimic nu e exclus. Da, așa e, în politică nimic nu e exclus, frate. Odată îl iau pandaliile, odată îl vezi că se trezește așa dimineață, îi dă lui doamna Maria un... cum îi place lui să mângâie, da, are Băse cu partea asta așa și scurt, știi? Pac, puf, da, așa, așa mângâie Băse, are el chestia asta lui și zice: dragă, dă-mi armura, sabia, litrul de apă de foc că plec la luptă. Mă duc să cuceresc Bucureștiul și făm legătura cu Boier Videanu, cu frații Buzești, cu frații Hoțești și cu paharnicul Blaga. Există cineva în opoziție care are șanse să o bată pe firea, se numește Nicușor Dan și toți ar trebui să ne strângem în jurul lui. E, lăsați, lăsați, domn președinte, că se strâng liberalii în jurul lui, dar ca să ia aerul, nu pentru altceva. E subiect închis, se pare, ăsta cu hai să-l susținem pe Nicușor Dan. Liberalii vor candidatul lor, pentru că, na, partid mare, domne, atât de mare și atât de bine pus la punct, încât pentru Primăria Bucureștiului aduc un jurnalist de la Cluj care e europarlamentar. Puh! Profitată, competențe bele. Eu consider că cea mai dură boală a democrației românești este și a vieții politice, este traseismul politic. Mă voi opune atât cât pot și voi încerca să impun o lege prin care să blocăm traseismul. Este o boală, o nenorocire pentru România, traseismul. Nimic nu e mai grav decât traseismul în politică. Poate mai există ceva. Lipsa de caracter, dar e greu să o schimbi. Păi, uite aici, Rareș, traseism. Traseism cu garnitură de lipsă de caracter, iar la desert, o porție de coloană vertebrală făcută din jeleu. O luați în batistuță la pachet, bineînțeles, dacă nu mai puteți să băgați la maț. Na, ăsta traseism și asta înseamnă să te joci cu voturile oamenilor. Te-au trimis la Bruxelles, le-ai promis că nu te miști de acolo, că îi reprezinți. Ei bine, nu, ești dispus să pleci. Dă-i încolo de fraieri care m-au votat pentru că au crezut că i-aș reprezenta bine în Parlamentul European. Traseism. Stați, nu vă enervați că mai avem de râs de Băse. Traian Băsescu a fost colaborator al securității, este verdictul dat de Curtea de Apel București la cererea Consiliului Național pentru Studierea Arhivelor Securității. A, chiar bre? Matale, n-aveai un proces? Că ai turnat la securitate cum au făcut și alte secături distrugând viețile oamenilor? N-aveai un proces în care ești acuzat că ți-ai construit cariera pe turnătorie distrugând viețile colegilor? Serios, n-ai treabă să te aperi în instanță că ai fi fost o mizerie umană care a sprijinit un regim dictatorial? E, haideți mă, terminați cu prostiile. A fost, s-a dus, ce-s? Nici nu mai contează, nu? Șmecherii de-astea...